Bă, iertați-mă, fraților, dar am obicei, uitați-vă acolo. Deschid balconul, că asta este ușa de la balcon. Mașinile sunt acolo, vedeți? Lumea e acolo. Na, uite, acolo e o mașină. Na, haideți să vă arăt obiceiul meu prost. După ce beau orice băutură, am obiceiul să iau sticla, să sting lumina din cameră, stai să închid și blițul și pe urmă arunc într-un om, nu știu pe unde. Uite, acolo e un om cu mașina, vezi? Stai că trebuie să închid blițul. Uite lumea acolo, vezi? Sticle aici, am închis blițul și hai să aruncăm. Uite, acolo e lumea, vezi? Și eu arunc sticla direct în lume. Hai să vezi. Nu în lume, mai bine arunc pe mașină, în portbagaj. Uite, pe mașinile alea unde sunt parcate. Stai să intre ea în mașină și pe urmă. Ați intrat? Așa, să n-auziți impactul sticlei. Bun. Uite, au plecat. Hai că arunc în mașină, îmi bag pula. Hai să arunc după mașină. Gata, în mașină am aruncat. Am aruncat pe mașină. Uite, au și parcat deja mașina acolo. Uite acum să uite cine a aruncat. O dat cu spatele. Am aruncat după mașina aia, ești nebun? Păi da, mă scuzați, by marca Samin Robi zis Jesus Christ de România, motherfucker, justiți.